Că unde bei tu, mă? Du-te, mă, stai, mă, în locul tău, n-ai pus acolo, te pula mea de aici, frate? Mango! Băi, Ce percut! băi, puteți Ăsta a venit hotărâtă pe tine, bă, ia uite-o, ia! băi, Yes! Bă, nu riga până la mine, că să moară mă te piși pe tine! Nu da mine cu folia! Ia! Mango! Te piși pe mine! Dai cu pumnul mine! Nici un ia! Nici un căcat! Dai! te-am la mine! Te-am la mine! Monte norocesc! Iubește, bă, prostule! Te iubește, bă! Era un prost! Îți puteam uraște cu tăcei! Păi vezi, bă, ești într-o Tu ești prost, băi, auzi, prostule! Auzi, prostule! Vezi dracu de treaba ta, auzi, băi, tu nu mă faci prost pe mine, auzi? Tu noi, Auzi? așa e fost de gând! Așa am fost? Ia zi, mă! Ia! Așa am fost? Și ce vrei? Ia să! Vino coace! Vino că mea ești pula în gura ta, așa am fost eu prost toată viața? Așa am fost prost eu? Vino mă, mai ca vrei să-i afară. Da, mă! Așa vrei? Ești pula mea, că tu nu te vezi cât de prost ești? Că mea ești pula în suflet, să bagă un mălămaticau. Nu cred! Vă plăce, bă? Nu! Ce mă? Te filează Mango! Ce mă? Ce mă? Pare! Tu să nu mă faci pe mine prost niciodată, mă! Bombiță! Prost! Ești într-o Ce? Și ce m-aș pe tine să mă piși? Dar prost! Eu n-am vrut să vorbesc până acum, că mi-e pula prost! Ai înțeles? 3 pare de-astea, duream băut de suc, mă, prostule! Ai înțeles să văd proștii care mă mărcă de pulă! Adică tu m-ai mâncat de pulă și vii și mă tragi pe mine așa? De ce mă tragi pe mine așa? De ce mă tragi pe mine așa? De ce? Eu nu stapa, păi am pus să vă prostii ca tine, mă!